Dragi urmăritori, bine v-am găsit la primul episod din seria de podcasturi realizate de Baras Records. Numele meu este Adrian Harms și voi fi gazda dumneavoastră. În această seară am deosebită plăcere de a-l avea alături de mine pe domnul Cristofor, un om deosebit. Vă invit să rămâneți alături de mine pentru a cunoaște mai bine omul Cristofor și să descoperim împreună povestea sa. În primul rând, dați-mi voie să vă mulțumesc în numele întregii echipe Baras Records pentru că ați acceptat invitația noastră și că sunteți alături de noi în acest nou proiect, fiind chiar primul nostru invitat. Ce faceți? Cum sunteți? Bună ziua, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație. Foarte bine. Eram nerăbdător să particip la acest podcast, mai ales fiind primul, cum a spus. Ne bucurăm, chiar ne bucurăm să auzim asta. Păi bun atunci. La fel. Zic să începem cu trecutul și să aflăm cum ați ajuns în postura pe care o aveți în momentul de față. Deci, întorcându-ne în timp, ce ne puteți spune despre copilăria dumneavoastră, familia și cum ați ajuns în acest oraș până la urmă? Da, trecutul nu este unul tocmai fericit, să spun așa. Am fost nevoit să fac anumite alegeri în viață și asta m-a și adus aici până la urmă. Noi suntem mexicani, venim din Mexic și am fost nevoit să fug din Mexic, într-un fel, din cauza unor oameni. Eu am cunoscut-o pe fosta mea soție în Mexic și tatăl ei nu prea era de acord cu această relație. Mai ales că eu în perioada aia o luasem un pic razna, făceam niște lucruri nu tocmai legale, ca să spun așa, copil fiind, am încercat să fac bani repede și nu intrăm în detalii, dar într-o oarecare măsură a trebuit să o iau și să fugim. Și am ajuns aici, în Los Santos. Înțeleg. Deci nu ați avut o copilărie sau o tinerețe tocmai liniștită. Nu. Mhm. Tocmai, dar până la urmă am ajuns aici și lucrurile au devenit din ce în ce mai bune, ca să spun așa. Până la urmă a fost o decizie grea, dar O decizie corectă. văzând Da? acum prezentul, da, dacă mă gândesc, până la urmă a fost bine într-o oarecare măsură. Deci a meritat riscul și toată bătaia de cap inițială și toate Da, greutățile prin care ați trecut. Fostul meu socru era un om destul de potent în Mexic și cred că a fost cea mai bună opțiune să fugim, să zic așa. Da, Cam așa am ajuns și ăsta a fost trecutul. Întorcându-ne în prezent atunci, cu ce vă ocupați în momentul de față, mai exact? În momentul de față dețin un service auto, cel din Portul Nou. Care este și unul foarte frecventat, fiind acolo în zona Este un loc utilitarelor. frecventat din cauza utilitarelor, exact. În trecut acolo era și distribuția de petrol, dacă vă aduceți aminte. Erau foarte mulți petroliști, foarte mulți muncitori. Mai este și acel job de curier, unde automat oamenii vin să repare dubițele și așa mai departe. E un loc bun, e o poziție foarte, foarte bună. Nu mereu a fost așa acel service. Era doar un hambar cu o, cum îi spune, o platformă pentru camioane și încet am reușit să-l transformăm cum îl vedeți acum. Am reușit să ridicăm niște pereți acolo, să punem niște rafturi, să facem, să-l transformăm într-un service, pentru că nu a fost mereu așa. O să vă trimit niște poze dacă vreți, cum era înainte și cum este acum. Deci până la urmă nu am putea spune că nu v-a fost cumva dat pe tavă succesul dumneavoastră, ați transformat locul și i-ați construit. Da, nu, am avut oportunitatea să închiriem acel loc. După cum v-am spus, era o platformă de camioane în mare parte și încet am reușit să construim ce e acum. A durat destul de mult, să știți, nu a fost o chestie foarte rapidă, dar sunt mândru de ce e acolo și sunt mândru de cum funcționează afacerea în momentul de față. Cam cât de rapid ați închiriat acel service de când ați ajuns în oraș? Întrebarea la care vreau să ajung este de fapt ce ați făcut până la acel service? Cum ați ajuns să vă aflați în postura de a-l închiria și
cum ați aflat de posibilitatea asta până la urmă? Păi vă dați seama, ajungând aici, eu împreună cu soția am început să facem fel și fel de joburi pe care reușeam să le facem în momentul ăla, necunoscând foarte mulți oameni. Încet, încet am prins experiență. M-a urmat și familia mea aici, frații mei, verișorii mei. I-am chemat și pe ei pentru că am considerat Los Santosul un oraș de viitor, unde poți să-ți faci un trai mai bun decât în Mexic. Și majoritatea membrilor din familia mea, verișorii, frații și așa mai departe, sunt iubitori de mașini. Și vorbind în stânga și în dreapta, cunoscând anumite persoane, am aflat că se poate închiria o afacere, mai ales că nu aveam un capital ca să cumpărăm ceva sau chestii de genul, vă dați seama. Am cunoscut niște oameni care închiriau servisuri și afaceri prin oraș și ni s-a dat această oportunitate. Nu mi s-a părut un lucru wow la început, vă dați seama, am văzut un hambar gol cu o platformă, dar am avut ambiție și Viziune, că presupun. da, Viziune pentru viitor. Mhm. Până la urmă aveam nevoie de un loc unde să ne dezvoltăm activitatea. Corect, da. Și presupun că, și prin această dragoste pentru mașini, Exact. calea a fost puțin mai clară. Da. Mhm. Bun. Acum, în prezent, cum vă promovați afacerea și ce planuri aveți pe viitor pentru respectiva? Afacerea se promovează singură din cauza poziției ei, adică este un loc foarte, foarte bun și oamenii, chiar nu este nevoie de o promovare, tocmai probabil de asta ne-a fost și ușor să o dezvoltăm. Aveam partea bună și partea proastă, să spun așa, la acest service. Partea proastă era cum arăta serviciul, adică nu părea chiar un serviciu și probabil, cum să vă spun eu, dacă aveați un camion, intrați acolo. Dacă aveați o mașină foarte scumpă, evitați acel loc pentru că, sincer, trebuia să te urci pe platformă. Nu părea, cum să vă spun eu, un serviciu de încredere din cauza la împrejurim, ca să zic așa. Partea bună, în schimb, era poziția, pentru că, după cum știți, nu știu dacă ați mers în Portul Nou, sunt două serviciuri. Unul este foarte bine amenajat, foarte frumos, dar nu are o poziție bună, oamenii nu prea trec pe acolo. În schimb, al nostru nu arată așa de bine, dar avem noroc cu poziția. Da, într-adevăr este situat foarte, foarte bine. Păi, în acest caz, Dar, dificultăți, dacă aveți, nu, în ceea ce ține stați afaceri. să termin Sigur. punctul cu promovarea. Consider că o afacere trebuie promovată prin evenimente, prin a da oamenilor, a oferi oamenilor din oraș, clienților, șansa să-și repare, să-și întrețină mașina cu o ceară, de exemplu, din când în când gratis, ca atunci când trec pe acolo și știu că acum o săptămână li s-a oferit un tratament de ceară gratis, să mai treacă, să mai își pună o piesă la mașină, să-și mai schimbă o jantă, fel și fel de lucruri pe care le fac oamenii, să o modifice și așa mai departe. Deci consider că evenimentele sunt punctul cheie în a-ți promova o afacere. Deci, pe lângă promovarea de sine pe care ați menționat-o mai devreme, Mai sunt și organizați și evenimente. Exact. Care cred că sunt foarte, foarte importante. Am înțeles. Și atunci și următoarea mea întrebare legată de afacere, dificultăți, dacă aveți. Am înțeles că pe partea de promovare și, în general, cum funcționează afacerea în prezent, nu aveți dificultăți extraordinare, dar dacă vă apasă ceva sau... Au fost momente când foarte multe afaceri, foarte multe serviciuri s-au deschis în oraș cu oameni foarte capabili care își făceau treaba foarte bine la servisuri și în momentul ăla vă dați seama că muncitorii, angajații, erau poate mai puțini, alegeau să lucreze și în altă parte, scădea un pic forța de muncă, ca să spun așa. Atunci, sincer, cum să vă spun eu, trebuie să ții pasul cu ce înseamnă salariu, cu ce înseamnă niște bonusuri,
să premiezi oarecum oamenii care se dedică foarte mult și la noi este 24 din 24, nu este niciodată închis. Și atunci, cum să vă spun eu, când vezi că ai un mecanic care stă peste noapte acolo, iarna mai e frig, vara e cald și așa mai departe, automat trebuie să ții pasul un pic cu salariile orașului și cu traiul orașului, adică nu poți să le oferi un salariu mizer și să-i pui să stea acolo foarte, foarte mult timp. În momentele alea, după cum v-am spus, când forța de muncă era mai puțină, un punct cheie a fost când spălătoria din Groove, care e destul de aproape de noi, s-a deschis și automat mulți oameni se duceau să spele mașinile acolo și să le trateze și așa mai departe. Mulți mecanici, spălători, angajați în general, au ales probabil și acea zonă. Fiind mai în oraș, nu mai trebuia să mai treacă bariera acolo la pod, știți bine, ca să intrați trebuie să treceți bariera și așa mai departe. Atunci eu am decis să măresc salariile. Bănuiesc că același lucru au făcut și ceilalți din oraș, pentru că întrebând în stânga și în dreapta oamenii care mai au afaceri și ei au mers tot așa. S-a pornit de la un salariu, dar probabil că o să ajungem la întrebarea cu salariile. S-a pornit de jos și încet, încet s-a crescut până la cum sunt astăzi, ca să zic așa. Am înțeles, deci Și o să practic vă explic și apropo de salarii, dacă o să mă întrebați, cum le gândesc eu și cum cred că este cel mai bine. Dar au fost și momente grele, v-am spus. Multe afaceri au apărut în oraș dintr-o dată. Când am ajuns eu nu erau atât de multe. La un moment dat au fost foarte multe. Acum zic eu că e un echilibru oarecum. Adică am văzut că peste tot sunt angajați și lucrurile merg bine. S-au mai stabilizat puțin în ultimul S-au timp, stabilizat, într-adevăr. exact. Deci v-ați adaptat oarecum pieței pentru a supraviețui. Trebuie să te adaptezi. Da. Trebuie. Omul până la urmă muncește pentru bani. Corect. Sunt foarte importanți. Nu înseamnă totul, Doamne ferește, dar ai nevoie de bani. Asta clar. Și nu ai cum să te plângi că nu ai forță de muncă dacă tu oferi un salariu sub celelalte de pe piață din oraș. E clar că atunci trebuie să echilibrezi oarecum această balanță. Da, până la urmă nu te poți aștepta ca fiecare angajat să vină la muncă din pură pasiune. Realitatea este că cei mai mulți vin pentru a-și putea pune o pâine pe masă. Pasiunea nu-ți dă de mâncare, clar, nu? Exact, da. Bun, atunci, ați menționat salariile, dacă puteți detalia puțin. Da, vreți să vă spun de la început cum am... În mare. În prezent? Vreți să vă spun salariul din prezent? În prezent, cel mai bine în prezent. Bun, în prezent salariul este de 75.000 pentru un minim de 8 ore pe săptămână pontajul. Adică, angajatul dacă lucrează 8 ore într-o săptămână primește 75.000 plus un adaos la fiecare oră, inclusiv astea 8, de la 1500 la 4500 pe oră, în funcție de gradul pe care îl deține, de cunoștințele pe care le are. Pentru că noi avem la service 5 categorii de mecanici. Este ucenicul în teste, care este noul angajat, ca să spun așa, primește acest grad de ucenic în teste. El primește 75.000 pentru 8 ore, plus 1500 la fiecare oră lucrat în service. Deci se duce lejer peste 90.000 doar cu astea 8 ore muncite. Prima săptămână este în teste, să vedem și noi dacă se descurcă bine, dacă nu face probleme și așa mai departe. Și trece la următorul grad, care este ucenicul. De aici, de la ucenic în sus până la supervizor, primesc și niște bonusuri. Bonusurile în mare parte sunt în Bitcoin. Știți despre ce vorbesc? Sunt acei Bitcoin care se investesc în oraș. Primele 3 locuri cu cele mai mari pontaje la noi în service primesc 10, 5, respectiv 100.000 al treilea loc în plus față de salariu. Asta dacă are o bună purtare, o conduită perfectă, nu primește avertismente, nu creează probleme și așa mai departe. Deci la noi în prima săptămână practic trebuie să demonstrezi că îți faci minimul de pontaj de 8 ore,
unde ești plătit, după care devii ucenic ca și ceilalți și poți să intri la aceste premii. Doar ucenicul în teste nu beneficiază de aceste premii pentru că ținem să premiem oamenii care au deja o săptămână, 2, 3 poate, o lună și așa mai departe, și să nu dăm posibilitatea celor noi să stea la serviciu doar pentru aceste bonusuri, după care să plece, înțelegeți? Vrem să premiem oamenii care au și o vechime, ca să zic așa. Mhm. Să Și promovați cumva loialitatea. exact. Mhm. Și salariile, să știți că unele persoane au făcut și 30-40 de ore pe săptămână, cu un grad de supervizor, adică cel care supervizează ceilalți mecanici și pune și el mâna, nu e că nu ar trebui să se mai murdărească pe mâini, poate să ajungă la un salariu și de 250.000. Dar Da, din... dedicarea plătește, adică Corect. clar, ca să ajungă la acest salariu înseamnă că omul a stat la serviciu acolo, nu și-a bătut joc. Da, evident, și-a dat silința și Exact. a arătat că... Și în afară de asta, ajungând supervizorul celorlalți, înseamnă că are deja minim o lună de când e la serviciu. Mhm. Și un anumit grad de responsabilitate în plus, până la urmă, fiind supervizor. Da. Este cel care Mhm. verifică pontajele, dacă cineva cumva... Noi avem o secretară care se ocupă de pontajele angajaților. Ei vorbesc direct cu doamna Geta, o cheamă, vă și spun cum o cheamă, ca să știți. Doamna Geta, secretara. De multe ori, mulți încearcă să fenteze aceste pontaje, mai ales noaptea. Le deschid ca să acumuleze acele ore de pontaj. Nefiind la service, ei au atribuția să meargă, să-i controleze, să-i verifice și la 2 avertismente la noi la service pentru proastă conduită, cum ar fi chestia asta de a fenta pontajul, li se reduce salariul la jumătate, li se ia 50% din salariu. La 3 avertismente într-o săptămână sunt concediați, înseamnă că nu vor să facă decât rău. Mhm. Îmi imaginez că, din tot ce mi-ați explicat până acum, aș avea 2 observații. În primul rând, cred că sunteți una dintre afacerile din oraș, dacă nu chiar cea mai, care oferă cam cea mai bună compensație monetară. Am făcut și eu un mic studiu de caz, ca Așa să am zic auzit așa. și eu, să știți. O să mă mișc un pic, am amorțit 2 secunde. Sigur. Bun. Și celălalt aspect pe care l-am observat e că aveți un sistem destul de complex în momentul de față. Presupun că nu a fost întotdeauna așa și că a durat puțin până să ajungeți în forma finală, corect? Niciun caz. Am început clasic, ca să dăm drumul la afacere, am început cu un salariu foarte mic. Dacă mi-aduc aminte bine, era 25.000. Adevărul e că și lucrurile în oraș erau mult mai ieftine, adică traiul era mult mai scăzut, ca să zic așa. Adică 25.000 erau bani în perioada aia pentru un montaj de 8 ore. Nu conta că ești supervizor sau că ești un ucenic, că atâta era pentru toată lumea. Încet au venit idei și de la angajați, să știți că am primit multe sugestii cum să fie mai bine. Am tot schimbat în fiecare săptămână, am adăugat, am scos ceva care nu era bun și vă dați seama, când am văzut că sunt angajați, nu sunt plângeri și merge treaba foarte bine, nu am schimbat nimic. În momentul când lucrurile au luat o razna, atunci am încercat să venim cu lucruri noi, să atragem într-un fel sau altul și am ajuns la cum este acum în prezent. Mhm. Practic și inflația și-a spus cuvântul în Clar, cazul ăsta. da. Mhm. Bun atunci. În cazul acesta, lăsând puțin partea profesională la o parte, aș dori să vă întreb pe dumneavoastră dacă vă considerați un om împlinit din punct de vedere personal. Ca tot omul. Vă dați seama, sunt lucruri împlinite și lucruri pe care încă aș dori să le împlinesc. Acum, personal, lăsând la o parte afacerea, da. Am
am o concubină momentan pentru că nu am făcut nunta pe plan personal. Afacerea merge bine, deci automat îmi permit să mă plimb prin oraș. Îmi permit astăzi să nu mai muncesc, ca să spun așa, chiar dacă îmi place și merg de multe ori și petrec și eu câteva ore acolo, pentru că, na, pasiunea e pasiune până la urmă. Corect. Nu sunt obligat, ca să spun așa, să mai muncesc foarte, foarte mult personal și prefer să mă plimb, să-mi petrec timpul prin oraș, să merg pe insule calde, să beau un mojito, știți cum e, și na, dar asta după multă muncă. Da, deci aveți un oarecare grad de libertate, cum mai spun Am un unii grad că de și-ar libertate, dori. exact, pentru că am angajați foarte buni care se ocupă foarte bine și nu sunt deranjat, ca să zic așa, între ghilimele, de când sunt probleme. Dar, după cum am spus, mă duc și eu de multe ori acolo pentru că îmi place. Până la urmă e o Da, pasiune nu o considerați o și muncă propriu-zis. nu mai sunt obligat să fac un pontaj, vă dați seama, mă duc ca la mine acasă, cum s-ar spune. Dacă am Mhm. chef să fac ceva, fac, mă bag la lucrurile mai sofisticate, dar Da. e ok, e ok. În prezent chiar este ok. La început, Presupun că aveți credeți-mă că și... stăteam acolo, puteam să fac recorduri de pontaje, ca să zic așa. Presupun că aveți și o anumită plăcere când mergeți la service și îl vedeți plin de angajați și Evident, lucrurile merg de la sine, fără a fi nevoie da. neapărat de dumneavoastră ca să interveniți și așa mai departe. Vă dați seama, da, e satisfăcător. Da. Hobby-uri, dacă aveți. În afară ați menționat plimbările, mojito, insule calde, altceva Mașinile, dacă... clar, mașinile. Bineînțeles, da. Da, mașinile. Mai nou am intrat într-un grup de prieteni și place vânătoarea. Vânăm fel și fel de animale. Nu o să zic că vânez și căprioare, că poate vede viitoarea soție. Dar am și hobby-ul ăsta al femeilor, să nu mă ascund acum pe la nu vreau să fiu sincer cu dumneavoastră. Suntem bărbați până Mașini, la urmă. băutură, femei, cam ce ne place tuturor. Da, hobby-uri cinstite le-aș putea... Hobby-uri cinstite, exact. Hobby-uri naturale. Naturale, da, vin de la Exact. sine, oarecum. Da, da. Blueprint când te naști ca și... Da. Îmi plac cursele, chiar de multe ori am organizat acele evenimente despre care vorbeam, au fost cu tematică a curselor, fel și fel, de la drifturi la drag race și așa mai departe. Și cursele îmi plac automat, dacă îți plac mașinile, îți plac să mergi și tare cu mașina, deci e clar. Ce să zic, alte hobby-uri, momentan nu pot să vă dezvălui mai multe. Mai am și eu niște hobby-uri mai ascunse, dar astea mi le țin pentru mine. Bineînțeles, nu vrem acum să intrăm nici prea adânc în viața dumneavoastră personală, Dau dar așa sigur că... un spoiler, îmi plac cazinourile. Dar asta în alt episod, poate. Da. Bun. Regret, dacă aveți. Dacă regretați ceva anume în viață. Am regretat când am plecat din Mexic, vă dați seama, îmi lipsea familia. A fost un regret, dar până la urmă m-a urmat aici și automat regretul s-a transformat într-o satisfacție. Dar a fost greu și am regretat că am plecat la început. Da, părăsești locul unde te-ai născut. Doar că au urmat și lucruri bune și vă dați seama, m-am concentrat foarte mult pe muncă, pe service, pe afacere și nu prea aveam timp de regrete, ca să zic așa. Da, deci adunând răul cu bine până la urmă, nu mai aveți un regret propriu-zis în momentul de față. Ați avut în trecut. Da, cred că nu mai eram aici la acest interviu dacă aveam prea multe regrete, vă dați seama. Înseamnă că lucrurile nu mergeau bine sau... Da. Da, e de înțeles. Bun, atunci, dacă ați putea schimba ceva la dumneavoastră, ce ați schimba? Sau ați schimba ceva? Sau ați vrea să rămâneți exact cum sunteți acum?
Nu cred că vreau să schimb nimic, nu. Și dacă vroiam, schimbam, să știți. Sunt un om care mă acomodez după situație. Dacă lucrurile consideram că nu sunt în regulă, făceam schimbări când era cazul. Dar gândindu-mă așa la ce dețin astăzi și la cum îmi e viața, chiar nu aș vrea să schimb nimic. Pentru că dacă schimbam ceva, poate nu mai ajungeam aici. Poate era mai bine, dar de ce să vrei mai mult când ești destul de împlinit? Acum știți cum e, e și acea vorbă, mulți oameni mereu își doresc mai mult, indiferent decât au. Și uită să se bucure de ce au. Corect. Asta este corect. problema. Eu sunt o persoană destul de calculată și destul de matură, verticală, să zic așa, și nu fac nici vise imposibile, dar încerc să trăiesc prezentul, ce am, și să mă bucur de ce am, nu să sper la ce nu o să am sau chestii de genul. Aveți oarecum goal-uri, dar nu fantezii, ca să... Dacă se împlinesc bine, dacă nu, haideți să ne bucurăm de ce avem, nu? Și să încercăm Da, să facem corect. mai bine ceea ce deținem astăzi și să avem grijă de ele, ca să spun așa. Da, uitați, asta este un lucru pe care mulți oameni nu îl mai practică. Din păcate, Recunoștința pentru ce au în prezent și Păcat. da, ajung să se piardă în a vrea mai mult și nu se uită puțin și în prezent la ce au. Da, o să regrete probabil ce au avut și asta nu e un lucru tocmai bun. De asta vă spun, mai bine fiecare om are grijă de ce are și să se mulțumească. Până la urmă nu trebuie să faci pasul mai mare decât poți. Mm-hmm. Și nu trebuie să fii invidios pe ceilalți, să iei lucrurile constructive. Dacă îți dorești un lucru, încearcă să-l obții. Dacă nu se poate, bucură-te de ce ai și nu încerca să fii invidios pe ceilalți, pentru că dacă o să încerci chestia asta, automat atunci o să apară și regretele despre care spuneați. Da, și partea asta cu invidia este puțin complicată. Cred că foarte mulți oameni sunt conștienți că nu este bine să fii invidios, doar că pe moment se pierd. Devin invidioși fără să-și dea seama și acționează cumva cu mintea mai încercioșată. Da, e puțin... Încețoșată. Da. Uite, haideți să vă spun ceva despre mine. Poate dacă profitam de anumite persoane, aveam mult mai mult. Și mă refer personal. Lucruri personale, ca să spun așa. Am vrut să aibă și cei din jurul meu să aibă și ei un trai ok și am preferat să pun eu de la mine de multe ori ca să fie și ceilalți bine. Mă refer la familia mea, la oamenii pe care îi gestionez la service, la angajați și așa mai departe. Adică puteam să nu dau niște salarii mari, puteam să dau niște salarii mici, să fac mai mult profit eu și așa mai departe. Dar nu mi-a plăcut niciodată. Mi-a plăcut ca oamenii din jurul meu să fie și ei fericiți și să se bucure alături de mine și automat vă dați seama, ții altfel oamenii lângă tine. Pentru că dacă profitam prea mult eu de orice, automat apărea acele invidii despre care vorbeam și probabil aveai mai mulți dușmani decât prieteni. Așa am preferat ca toată familia mea să fie bine, să aibă toți de toate, să nu le lipsească nimic și uitați că e bine și așa. Eu sunt fericit și așa. Cumva ați ajutat oamenii din jurul dumneavoastră pentru a vă ajuta și pe dumneavoastră. Exact. Exact. Da. Nu îmi plac banii, tuturor ne plac, dar nu am o pasiune de asta nebună să strâng bani, să fac averi și așa mai departe. Prefer să cheltui, să ajut și pe ceilalți și atunci, nu știu cum să vă spun, lucrurile sunt mult mai... Când ne strângem la o bere, la un grătar, nu știu, altfel te simți când ai oameni
pe care îi simți că sunt prietenii tăi, familia ta, și să nu vină ca niște, să-i simți așa ca niște șerpi. Da, să nu vină doar pentru beneficii, Exact. bani și așa mai departe. Bun. Ce sfaturi aveți pentru cineva la început de drum? Ei, ce am făcut și eu? Răbdare. Dacă își pun un target, dacă au un target, să lupte pentru el, să nu se dea bătuți. În momentul când ți se oferă o oportunitate, să te concentrezi foarte mult pe ea și să dedici foarte, foarte mult timp și să ai răbdare. Răbdarea este cheia succesului, după părerea mea. Probabil că o să fie momente grele, trebuie să ai răbdare, să treci peste ele, să nu te abați. Nu știu, dau un exemplu. Deschizi o afacere, poate prima săptămână merge bine, după care urmează o perioadă mai puțin bună. Ai răbdare, schimbă, fă ce crezi că e mai bine ca să crească această afacere, că tot vorbim de afaceri, și mai devreme sau mai târziu lucrurile o să se îndrepte, ca să zic așa. Că și eu am avut perioade mai proaste, dar nu am renunțat niciodată. Am stat acolo, am tras cod la cod cu ceilalți de lângă mine și am avut răbdare. Mă repet a patra oară, poate răbdarea este cel mai bun lucru pe care trebuie să-l ai în situațiile de gen. Din tot ce am discutat până acum, și bineînțeles și dinainte, se poate spune în mod obiectiv că sunteți un om de succes. Sunt sigur că în cercul dumneavoastră ați mai întâlnit oameni cu la fel de mult succes sau poate chiar cu mai mult, cine știe. Ce voiam să vă întreb este dacă ați dat până acum de arhetipul de om care este cumva beat de putere, care are acea beție de putere și dacă considerați că este o capcană mentală a omului modern. Am întâlnit fel și fel de oameni. Vedeți, dumneavoastră, nu e nimeni obligat să stea de vorbă sau să frecventeze o persoană pe care o consideră, cum a spus dumneavoastră, beată. Eu mi-am ales prietenii care au oarecum aceeași mentalitate ca și mine. Am evitat foarte mult oamenii, cum a spus, invidioși. Da, e o întrebare. Cunosc persoane destul de... Ahtiate, ca să spun așa, după succes și Da, putere, adică e un lucru foarte evident prin fiecare acțiune pe care o fac. da, succesul și puterea, v-am spus, vin în timp. Nu am vrut să copiez pe nimeni sau, să vă spun eu, să ajung ca X, ca să zic așa. Nu, eu sunt eu, am ideile mele, cap, am afacerea mea și nu-mi place să-mi pun, nu știu, să-mi pun așa un obiectiv să ajung ca X, că nu ai cum, adică fiecare avem personalitatea noastră. Corect, da. Până la urmă, dacă v-ați fi setat Și acest goal să deveniți ca m-am cineva, ferit de oamenii ăștia pentru că nu consideram că nu am ce să discut cu ei, mai mult decât poate un bună ziua, salut, la revedere și cam atâta. Nu am intrat în amănunte. Ne întâlnim, dacă ne întâlnim și îi cunosc și știu chestiile astea despre ei, salut și îmi văd de treaba mea. Nu stau la masă, ca să spun așa, cu oameni pe care îi consider că nu am ce învăța de la ei sau poate, nu știu. Vă dați deci seama, am putea spune vă că, alegeți prietenii, cunoștințele, fiecare și le alege după bunul plac. da, bineînțeles. La fel cum ați spus mai devreme că nu ați vrea ca la masa dumneavoastră să stea oameni, șerpi sau Exact, după exact. bani. Oameni invidioși, oameni care Da. nu văd decât un singur lucru și așa mai departe.
Da, la fel și dumneavoastră nu ați vrea să stați lângă o Plus persoană de doar asta am pentru familia beneficii. mea, am neamurile mele care sunt cu mine de ani de zile și pentru mine ei sunt cei mai importanți. Restul, vă dați seama, prieteni avem cu toții, Cunoștințe. am cunoștințe cu serviciuri, oameni de nota 10, să știți, dar ne vedem fiecare de treaba noastră. Pe unii dintre ei, să știți că eu în momentul când am ales să măresc salariile, i-am și anunțat că fac acest lucru și că ar fi bine ca și ei să facă, pentru că țin la unii oameni și la unele afaceri din oraș. Sunt persoane care poate aveau afaceri dinaintea mea și mi-au dat un sfat și în momentul când am văzut că poate ei au o lipsă de angajați și așa mai departe, le-am spus din ideile mele și poate unii le-au aplicat, alții nu. E treaba lor, eu mi-am făcut treaba, să le spun. Și, na, nu uit niciodată oamenii care m-au ajutat Mhm. la început, ca să zic așa, și dacă eu am găsit o metodă, o cheie să fie mai bine, le-am spus și lor, le-am dezvăluit și lor aceste lucruri, nu le-am ascuns. De asta le și spun aici deschis, dumneavoastră. Poate mâine unii dintre ei o să aplice aceste salarii, această metodă de plată, ca să spun așa. Bravo lor, sper să le meargă și lor bine. Nu am fost niciodată secretos cu lucrurile astea. Da, să știți că sunt foarte mulți oameni care țin secret toate detaliile de genul, adică Sunt chiar e de oameni care își apreciat. trimit oamenii să ia anumite informații de la angajați și Mhm. așa mai departe. Bine fac, nu am absolut nicio problemă. Până la urmă, e loc pentru toată lumea. Corect, da. Nu e ca și cum... Cum eu am avut loc de alții la început și alții au loc de mine, adică nu văd asta o problemă. Exact. Cum am discutat și mai devreme, nu e ca și cum v-a fost întins totul pe tavă. S-a Nu, construit nu. de la puțin și s-a ajuns la mult, prin muncă și răbdare, cum ați menționat. Exact, exact. Dragi urmăritori, cam asta a fost și pentru primul podcast realizat de Ballast Records. Domn Cristofor, vă mulțumim pentru prezență și pentru toate sfaturile, insight-urile din afacere și pentru tot ce ați dezvăluit în această zi. Vă las și cu un mesaj. Iată că prin perseverență, răbdare, multă muncă până la urmă, puteți ajunge oameni de succes, deși nu știu dacă este tocmai fraza corectă, oameni împliniți și puteți ajunge cineva în oraș. Sunt multe căi prin care vă puteți afla succesul și, bineînțeles, vă așteptăm și la următorul episod din podcastul nostru. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. Sper să mai vin pe la voi. Poate cine știe, cu vreo altă afacere, cu alte, alte idei. Și, cum a spus și domnul Adrian, urmați-vă visele, fiți perseverenți și stabiliți-vă un target și dacă aveți răbdare o să ajungeți unde vă doriți. Mai devreme sau mai târziu, cu siguranță o să ajungeți.